Bagă, mă, trăi! Nu cred că a pus islamul cu... Bagă-l pe Facebook, Petre. Petre! Uite-te aici! Florin, uite-te! Florin, uite-l! Cântă! Acum după ei! Cântă, Florine! La corp! De acum încolo, mai pizde! Apoi eu una în pe mă, ți-o dau! Florine, ia mătura. Ridică capul sus, măi, pizde, mă. Zi, mânca mea spune. Zi, Florine. Zi, bă! Îi face limba în cergău. Ce ești, o ipoară aici? Zi ceva, mă. Soare! Ia-te, mă, să mai stai și o nană, că astea Nu, cu uite-o. picioarele. Hai și mergi acasă, mergi și tu acasă după aia. Bine, te nu-i bag. Soare! Să duce, păi ei nu duce. E că nu le face. Ăsta. Petre cu bec. La că nu-ți face nimica. Lasă-l, mă, ce-i faci? Dar nu i-a făcut nimica. Îl bași pe Facebook-ul? Ha? Păi da. Bă, Florin, uite-te, ce e acolo? Ia. Zi. Zi că la în gură. Da. E chelea în gură. Da, iau în gură. Ia că și chilia. Pune-l lângă trenul. Că și nu vine. Bă, Florin, bă, ia fă așa, bă. Bă, cum faci? Ia fă. Bă, cum faci la mâncare? Nu știu cum faci tu.